caindo. Nu mi-a să jucăm mitosis din nou, pentru că doar luni o să filmăm și altceva. Da, mâine nu cred că o să mai postăm. De fapt o să mai postăm, dar altceva. Vedem noi. Ce postezi altceva? CSGO, Transformice. Te joci și Transformice? Da. Bun, hai să începem. Mergem pe ce, mamă, ce skin are unul. Eu am un skin cu o față de troll. Știu. Un troll. Am Care la YouTube? Ha? Care la YouTube de copertă? Știu. Am văzut. Hai, ce fraier, m-a lătat. M-a mâncat. Bun, hai să jucăm, nu? Pe unde ești? Nu te bă, nu mă mânca, bă, fii de egal cu Pro Team. Caracter. Hai, iau alt. M-am mâncat fii de egal cu Pro Team, bă, că mi-a și piciorul. Cine ce? Stați așa un pic, mă, stați așa. Bun, hai că am revenit. Am dus să închid ușa. Am fost atent, ce ai nebunit-o. Pe unde ești? Pe unde ești? Eu încă nu, adică am intrat, dar am murit și mi-aleg un skin pe acolo. Eu specie cu troll face, nu să mă schimb în viața mea. Că Dacia îl cheamă pe unul. Ce skin sunt bun. Deci să mergem. Un snake. Că snake 3 roți. Că pe Bonnie. Dar nu mănânc pentru că nu pot. Mamă, ce poză are asta. Gata, mi-am pus. Și ce level mare are. Cine? Una are o poză cu ea când se strâmbă. Se arată ca o... Bă, cine-i? M-am spart. Bă, cine-i pe primul loc la tine? Herdonando. Herdono, ăla. Adițu. Vede. Știi ce? Haide mai bine la un alt, la un social. O venit, dar mă mâncă. Dă-mi invite, dă-ți Ok. Invite A1, 2, Alexandru. Hai că ți-am dat invitație. Bun. Am Și intrat. Bă, da. La 10 la abonați, aș face un live stream și o să dăm un giveaway. La ce? Ce giveaway? La ce echipă ești? Roșu. Și eu. O să dau un giveaway cu un nave pe Wormgod. Pentru că cu cât cresc abonații o să dau un giveaway tot mai mari. Păi la 10 dai ori codul la altceva, dai La 100 de abonați voi da un redline. Așa că abonați-vă. Bă, am level 13, tu ce level ai? Aoleu. Dar pe live trebuie să fie cel puțin 20 de... L-ai mâncat pe unul, așa-i? Nu. De... Prost, îi și aruncă feed-ul. Băi, m-ai speriat. Te-au dat gol. Ăștia și-au dat autogol, dacă nableți. Păi nu și-au dat autogol, că... Ce? L-am mâncat. Uite pe Kobe. Hei, Kobe. L-am mâncat pe Kobe. Păi l-ai luat ușor.